Mă duc și eu să-mi iau calculatorul ăsta, laptopul ăsta de înfamat în gât al usor mea, că stai al usor mea, nu știu pe aia. Cum e al usor mea? De-aia am invitat-o să vină să-și fie. Să vină să mă facă bofichetar, să ia și ca salutat, dacă știi ce fac, păi iau ca badea de cât am făcut. În ploaie, cu gând, în picioare din goale, cerșit la lume și plec în țară, transpasit. Mă arestează la vamă, nu știu ce, că n-am buletin, că sora mea mă uită, nu știe să facă o buletin. La un frate handicapat. Nu știu, acum cred că sunt la țară, la o familie fericită, la mama, la tata. Așa ar trebui. Și eu trebuia să mă duc pe jos. La pistulice. Și să-i văd copiii fericiți. Și să văd pe mama și pe tata, pe tata bolnăvior, stă în pat întins, cu burta aia mare care e un borțos. Deci că e borțos, eu cred că și tata o să mai aducă un copil. Că nu mai are nevoie de mine, cred că are un băiețel acolo, un căcățel. Da, e căcadă o mare. Și mama îl băita când a fost acum vreo 2 ani. Spre tata, tata zicea acolo, era după o beție de aia cruntă și mâncare multă. Se chinuia să mănânce, mama avea acolo o masă pe aia plină, nu era masă, e chiar scaun, era plin, așa, ce să lucră face, da, Oliver, și chiar era bolnav. Mamă, stătea așa într-o parte, era rău, avea indigestie, se vedea, știi? Și poate mama că a băgat ăsta, eu nu mâncase nevă 3-4 zile, venisem pe jos 4 de kilometri, la familia fericită, cu bune maniere. Faci e bolnav. Faci e bolnav. E bolnav. În gândul meu, hai bă, nu mai vă prefaceți. Dar eu vă zic ce gândeam. Oricum am vorbit oricui. Lasă-o, dracu, că nu e bolnav. Eu am venit pe jos, ia uite, în papuci. Cum? În papuci, prin criblură. Și stătea tata. Nu mai putea să mănânci, înghițea așa. Dar se chinuia, băga. Păi stai bă, când ai... borțul plin, băgam borț. Vorba lui Adrian, merge pe burtă, de-aia o plăcea pe aia. Pe burtă merge tata. El a pus burta pe carte. Atât și-a uitat. A digerat cartea, a făcut-o căcate. Că acum mă te mai știu. Am bătrânit, s-a ars creierii de la băuturile. Bă, am băgat și eu băuturile. Tata, vrei să fii mai tare ca mine la băuture? Bea 2 ani de zile, că acum se împlinește 2 ani. 2 ani și ceva, gata, m-am lăsat. 2 ani, sau 2 ani, cât? Una? Cum am apucat, mă, de spirit? Acum suntem 2014, nu, până 2013, se împlinește un an. Deci mă laud și eu, pula mea, când te lauzi, zici că ai pula de 36 de centimetri, nu doar de 18. Eu am de 18, pe bun. Da, când te lau, zici că, zic că am avut 100 de femei, nu 30 de femei, vreo 30 ceva. În afară de alea luată în limba gură. La luată în limba în gură, nu le mai contorizez, că nu mai știu pară de discotecă. Pentru noi. Pântinărețile mele. La luată în limba în gură, dacă se pune și asta, s-au atins gagici, îmbrățișat. Alea nu, nu se pune, că era de prieteni, știi? A luat în limba în gură este chestie sexuală. Deci dacă punem și luat în limba în gură, sunt remarcabil. Ăștia trebuie să plătească și l-a luat în limba în gură. Cum? De-aia înțeleg eu pe ăștia care mă urăsc. Trebuie să-i dea la fată nu știu cât pula mea. Nu-i făceam nimic. Ziceam, hai să vă învăț băieți care n-are succes la gagici cum să te duci la fată. Nu. Bună, domnișoare, sunteți frumoase. Parcă simt un fluturaș în stomac când vedem. Băi, asta e imbatabilă. Să-i zic și lui tata, așa să te duci. Cu burta aia mare, la înaintare. Bună, domnișoare. Nu, trebuie să fii și bărbat. Bună, domnișoare, sunteți frumoase. Parcă simt un fluturaș în stomac. Aolea, fluturașul a dat din aripi. Imbatabil aia zice, mamă cât testosteron are el în el. Îți dai seama ce este? Și trebuie să ai și o căciulă de Astrahan pe tine.
Ca să, ca e scumpă aia de Astrahan. Și a zis, domnișoară! Și a zis, mamă, are Astrahan, că iese și un burlan. E adevărat. Poți să vă invit la o cafea? Că sunt ardelean. Trebuie să specifici. Imediat asta se prinde dacă are conștiință. Cafea înseamnă futaie. Dar și ăștia. Îți invii la o cafă? Dacă o inviți pe fata la cafă, înseamnă că vrei să o fuți. Așa este jargonul la ăștia. Sunteți ardelean? Sunteți Iohannis? Nu, sunt țăran. Și ce case aveți? Castelul Bran. Acum trebuie să faci și filme de groază, dar să știi că suntem la modă, știi? Trebuie să te aia, știi? Facem și noi filmul Frumoasa și Bestie? Și de ce faceți așa de Tarzan, nu? Am avut o schimbare. Sunt adolescent. Tu, pula mea, poți să ai și 83 de ani și ca ăla care a murit săracul de regizorul nostru. Sper, Sergiu Nicolescu. A murit bolnav, că și la el era genial, dar bătrân bolnav. Vai de pula mea. A rămas nemuritor. Și voi ziceți, sunteți adolescent, domnule? Domnișorule? Păi ce, de ce mă invitați la cafea? Ce să fac eu cu cafeaua? Că după aia îmi bate inima. Tu să o bate și noi pe aia. De ce? Să nu se stopeze. Dacă se stopeze, a? Păi contează. Pe mine mă interesează. Păi de ce? Repornește inima și o pocnește. E imbatabil. Sau altă metodă. Te faci neinteresat. Bună ziua. S-a schimbat cucu? Aseară parcă zicea și toată. S-a schimbat cucu. Aia același cucu. Aia zice, vorbește pornul cu fata. Nu mă întrebam la ora exactă. Când e ora exactă? Dacă nu e exactă. Face nu s-a schimbat cucu. E același cuc. E același cuc? Și unde e cucu? Nu știu, fiecare are cucul. Bine. Vorbim altă dată, da? Când altă dată, nu? Pe ce dată? Încât suntem? Nu știu, în ce vrei să... Suntem. Păi suntem sau nu suntem? Păi suntem. Unde? Unde suntem aici? Păi uite-te pe hartă. Pe care hartă? Aia de la metrou. Și scrie la orice stație de metrou, ești aici. Și nici măcar nu trebuie să citești pe hartă, doar că ești aici. Da? Da. După niște bagaboni, s-a desenat pe hartă să mă auzi scenă. Da. De aia cu fachiul. Aia ce cu fachiul. Și tata era bolnav, că nu putea să mănânce. Eu eram fomist. Păi e legea vaselor comunicante. Unul trebuie să mănânce mai mult. Las când dă el de mâncarea lui, știi? Sau nu? Nu. Acum stă sora mea să vai. Cred că la internet e în spital. Că iar trebuie să-l zgârme pe la picior. Să ia jegul de sub mâini. Că acum trebuie să aibă glot. De la de țăran. Dacă n-are glot sub mâini, nu. Nu se pune că e țăran. S-a făcut țăran. Are o seră. Zici că a trecut meteoriți prin ea. Are un jeg pe faianța aia. N-a mai spălat-o mama de nicăieri. E mai jegos decât la mine în casă după el. De băia singur care e foarte bolnav și nu poate face singur aia. Dar tata e bolnav. Și zicea, bă, dar are un talent în el. L-aș angaja la Bulandra, mă. La Bulanga. La Bulaba. O fi teatru Bulaba. O fi pe coiații.
Dar e bine de la bătrân, să vadă și aia cum se face bulaba. La bătrânețe bulaba se face, ori te faci când auzi, sau când îi înjuri. Fii atent că s-a făcut boșorul deștept. Când îi înjuri, după aia uiți că ai înjurat. Când, la un minut, e de la Teatru Bulaba. Sau s-o mai cu nu înțeleg. Nu înțelege. Sau încearcă. Tot de la Teatru Bulaba. Mama încă n-a intrat încă prea bine în rolul de la Teatru Bulaba. Dar cred că a intrat și ea la Bulaba. Că... nu știe mai să facă mâncare, să facă curățenie. Cred că mai are câțiva inși pe la Teatru Bulaba. A, vă stă la Teatru Bulaba, bă. O, original.